Sub deviza Împreună pentru un mediu mai curat, Agi Eco a desfășurat în zilele de 4 și 5 iunie 2021 acțiuni de conștientizare asupra importanței colectării selective și însemnătatea Zilei Mondiale a Mediului. Acțiunile s-au desfășurat la Ogna Sibiului, Cisnătie și Rășinari. La acțiunea de la Ogna Sibiului au participat voluntari de la Primăria Ogna împreună cu primarul Claudiu Predescu și viceprimarul Camelia Carabulea și echipa Agi Eco. De asemenea, la acțiune au fost alături și câteva clase de copii de la Școala Generală Ogna Sibiului. Copiii au fost însoțiți de directorul școlii și de profesori care le-au explicat importanța colectării selective, necesitatea protejării mediului înconjurător, astfel încât moștenirea pe care le-o lăsăm lor să fie una valoroasă. Participanții s-au pus pe treabă și au ecologizat 4 zone diferite ale localității. Agi Eco a pus la dispoziție saci pentru deșeurile strânse, mănuși de unică folosință, dar și pliante cu informații despre colectarea selectivă. S-au strâns aproximativ 450-500 de kilograme de deșeuri, care au fost duse în curtea primăriei și preluate a doua zi de către Soma. În aceeași zi, echipa Agi Eco s-a deplasat și la Cisnădie, unde s-au distribuit materiale informative pe traseul intrarea Cisnădie, zona Penii, și până la sediul primăriei, precum și în piața de legume. Totodată, locuitorii orașului Cisnădie au fost informați despre Ziua Mondială a Mediului și importanța colectării selective. În acțiunea de la Rășinari, echipa Agi Eco a participat alături de primarul Bogdan Bucur, viceprimarul Adrian Iliuț, la o acțiune de informare în târgul de vechituri și piața de legume. Echipa Agi Eco s-a deplasat apoi de-a lungul Văii Curmăturii, unde a oferit pliante și saci pentru colectarea deșeurilor celor care și-au petrecut sfârșitul de săptămână în aer liber la grătar, astfel încât deșeurile rezultate să fie strânse și nu aruncate la întâmplare în natură.